Știu că la final, când am văzut rezultatele, am fost parte din asta. Hei, hei! Bun venit la un nou podcast alături de o echipă de la Technovation Girls. Astăzi vom vorbi cu fetele din echipa STEM Ministas. Ce faceți, fetelor? Cum vă simțiți? Bună, Crina! Noi suntem bine, suntem încântate că putem vorbi mai mult despre aplicația noastră la care am lucrat foarte mult. Cine sunteți voi? Eu sunt Anastasia. Eu sunt Andra. Eu sunt Andra. Și eu sunt Diana. Și suntem eleve în Sibiu, la Colegiul Național Gheorghe Lazar, în clasa 11. Puteți să-mi spuneți mai multe despre proiectul vostru? Ce scop are? Aplicația noastră se numește AI Peacefulness. Este o aplicație menită să ajute persoanele care suferă de boli autoimune în drumul lor spre vindecare, cu ajutorul de metode alternative, protocolul AIP. Cum a început aventura voastră în Technovation Girls? Aventura noastră a pornit de la faptul că am avut nouă experiență în vieții noastre cu autoimunitate și am realizat cât de mult ajută acest protocol și cât de multă nevoie este ca lumea să cunoască protocolul și să poată fi susținuți în aplicarea acestuia în viețile lor. De ce ați ales să participați la Technovation Girls? Noi am aflat de concursul ăsta de la doamna noastră dirigită, care ne-a trimis un link și când am citit despre ce e vorba, ne-a captat atenția pentru că în trecut, când am mai participat la concursuri, de obicei pe primele locuri erau mereu echipe de băieți, aveam mai multe oportunități, erau jurizați altfel și asta ne s-a părut o oportunitate pentru noi ca să putem să demonstrăm că și fetele pot concura în astfel de competiții și să facă ceva la fel de wow ca băieții. Și ne-a plăcut și ideea de a rezolva o problemă prin aplicația noastră. Știu că și la Regional Pitch Event ați povestit că cineva din echipa voastră s-a confruntat cu o boală autoimună. Da, eu sunt diagnosticată cu tiroidită autoimună și foarte mulți ani de zile am încercat să țin sub control fără acest protocol și lucrurile erau tot din ce în ce mai rău. Până când am ales să caut o metodă alternativă și am găsit protocolul și l-am aplicat și am avut chiar rezultate incredibil de bune. Ceea ce nu doar că mi-a inspirat, dar a fost și o dovadă a faptului că este ceva ce funcționează. Care au fost principalele provocări pe care le-ați întâmpinat voi în parcursul Technovation Girls? Cred că principala provocare a fost să învățăm un nou limbaj de programare și să ne organizăm toate ideile noastre și să concentrăm și ideile venite de la alți oameni care sufereau de boli autoimune și care ne-au exprimat nevoile lor. Ar putea zice că și partea de research a fost puțin, nu neapărat complicată, dar complexă. A trebuit să ne informăm din foarte multe surse și a durat câtva timp. Ce lecție importantă a învățat fiecare? Păi, în primul rând am învățat că nu trebuie să renunțăm, pentru că de multe ori pe parcursul concursului ni s-a părut că ne-am blocat, că nu mai știm ce să facem, că nu o să ajungem să terminăm și totuși nu ne-am lăsat, am continuat să lucrăm cât de mult am putut și la final suntem foarte mândri de cine a ieșit. Mie mi se pare că am învățat cum să organizez informațiile adunate din foarte multe surse și dacă am o idee sau am un mesaj pe care vreau să-l transmit, cum să-l transmit unui public astfel încât să aibă un impact și să îl conving de ceea ce eu sunt convinsă. Eu am învățat o lecție asemănătoare cu ce a povestit Anastasia. Am învățat să nu renunț și să, dacă avem o idee și o motivație, la fel ca a noastră, este foarte important să mergem până la capăt, dar a ajutat și faptul că ne-am susținut una pe alta în procesul ăsta de a crea aplicația noastră. Eu am devenit mai bună la organizarea timpului, întrucât a trebuit să ne împărțim între școală și acest proiect care a fost foarte complex și a trebuit totodată, fiindcă lucrăm în echipă, să găsim anumite momente în care puteam lucra toate și să găsim compromisuri. Cum credeți că experiența Technovation Girls v-a schimbat ca echipă? Cred că ne-a adus mai aproape. A fost un cadru în care am putut să creăm un proiect extrem de important și de care ne vom aminti și un proiect care, da, pentru noi a fost o realizare foarte mare sau este în continuare, dar și un cadru în care am putut să ne formăm foarte multe amintiri de suflet, să zic așa. Erați prietene și înainte de competiție? Da. Simțiți că vi s-a schimbat perspectiva legată de prietenie după participarea voastră în Technovation Girls? Păi am realizat cât de importante sunt
proiectele prin care trecem împreună ca prieteni și cât de important e să înveți să gestionezi atât momentele bune și fericite și un succes, dar și momentele grele și orice provocare și orice greutate în care. Vă gândiți la o posibilă carieră în tehnologie după ce ați participat la Technovation Girls? Eu mereu am fost pasionată de informatică și m-am gândit că pe asta o să merg mai departe și vreau să fac o carieră, dar cu siguranță după concursul ăsta mi-a consolidat alegerea și mi-a dat multă motivație și sper că aplicația asta o să fie chiar primul meu proiect și că o să ajungem să o lansăm. Eu personal vreau să merg mai departe pe fizică și mai precis pe cercetare și atunci partea importantă pentru mine a fost să învăț să adun informații, să cercetez o nevoie, un anumit subiect. Și am pus accentul la acest proiect și pe necesitatea tehnologiei în absolut orice domeniu alege viața. Adică o să merg mai departe pe fizică, dar tehnologia va fi în mod inevitabil prezentă în viața mea mult. Eu îmi doresc să urmez o carieră în tehnologie și eu sunt foarte pasionată de informatică și cred că Technovation mi-a adus o experiență foarte vastă în domeniul acesta și cred că faptul că am învățat un nou limbaj de programare m-a ajutat și să dobândesc o gândire mult mai critică și să analizez mai bine probleme. Am foarte multe pasiuni, printre care și informatica, dar recent cred că a câștigat pasiunea pentru biologie și chimie, întrucât am ales să merg la medicină în continuare. Însă, la fel cum a zis Sandra, consider că trebuie să rămân apropiată de tehnologie și de domeniul informaticii, întrucât este necesar pentru a avea succes în orice carieră în viitor. Din ce știu, fiecare echipă a avut câte un mentor. La voi, cum a influențat mentorul parcursul în această competiție? Da, am avut de fapt două mentore. Una dintre ele ne-a ajutat mai mult pe partea de business plan, de pitch video, iar cealaltă pe partea de code, ajutându-ne când ne împotmoleam și ne-a dat și ideea, limbajul de programare pe care l-am putea folosi. Care a fost cea mai valoroasă experiență pe care ați trăit-o la Regional Pitch Event? Cred că cea mai valoroasă experiență și care m-a marcat cel mai tare a fost când după prezentarea noastră au venit la noi atât fete din echipele adverse cât și părinți sau alți mentori să ne spună că și ei se confruntă cu astfel de probleme și că ne susțin foarte mult să ne ducem aplicația la capăt. Și eu sunt de acord cu Anastasia, noi aveam foarte multe emoții atunci și pe lângă faptul că am trecut mai departe și ne-am bucurat, faptul că deja au fost oameni care și-au exprimat cumva interesul și părerea lor și faptul că ei cred că au nevoie de această aplicație a fost o recompensă uriașă pentru noi. Sunt de acord cu fetele, susținerea celorlalte echipe, dar și a publicului. Cred că ne-a motivat să continuăm mai departe dezvoltarea aplicației, dar consider și faptul că am prezentat proiectul nostru în fața unui juriu și în fața publicului ne-a ajutat foarte mult. Deci am zis fetele, mi-a plăcut mult să văd atât de multe alte fete entuziasmate din toate colțurile României, unele chiar atât de mici, dar care și-au descoperit deja pasiunea și care deja vor să facă lumea mai bună. Care este contribuția fiecăruia în proiectul vostru? Păi, eu și cu Andra am lucrat foarte mult pe partea de cod și dezvoltarea aplicației. Eu m-am ocupat mai mult de back-end și ea de interfața aplicației. Eu am fost cea care s-a ocupat principal de business plan, research și formularea ideilor noastre, să zic așa. Eu m-am ocupat mult de partea de Firebase, căutarea de rețete și alte părți de research. Cum credeți că proiectul vostru poate schimba sau influența comunitatea? Păi, după cum am spus, noi suntem convinse că soluția pe care o propunem, adică metoda alternativă AIP, are rezultate bune și că poate ajuta oameni. Dar pe lângă asta, prin tot research-ul făcut, ne-am dat seama cât de multe persoane suferă de aceste boli autoimune. Adică este o problemă în societate care continuă să crească și astfel avem un public larg care ar beneficia de această aplicație și avem mici mari dovezi ale rezultatelor bune pe care aplicația noastră și metoda promovată prin intermediul aplicației le poate oferi. Ce planuri de viitor aveți pentru aplicația voastră? În ceea ce privește viitorul aplicației, normal vrem să continuăm să lucrăm la ea, să o facem și mai bună, să adăugăm mai multe funcții, mai ales de accesibilitate, cum ar fi să o traducem în mai multe limbi. Dar și foarte important, vrea să adăugăm un ecran de restaurante, cum ar veni, care sunt AAP friendly,
întrucât este foarte greu să găsești nu numai restaurante care au doar mâncare eco-friendly, ci și restaurante care să aibă măcar câteva feluri de mâncare care ți-ar putea potrivi. Vrem ca aplicația noastră să fie accesibilă pentru toată lumea. Momentan ar putea fi descărcată doar pe Android și căutăm o platformă care poate să ne găzduiască aplicația, adică avem deja o potențială platformă, dar sunt încă mulți pași pe care trebuie să-i luăm, însă vrem ca aplicația noastră să fie oficială, să poată fi găsită, să poată fi folosită de absolut oricine. Ce sfaturi le oferiți fetelor care doresc să participe în viitor la Technovation Girls? Eu le spun să aibă curaj și dacă au o idee oricât de mare, să nu se lase intimidate sau să spună că e prea greu și să încerce cât de mult pot să o ducă la capăt. Sunt de acord cu Anastasia, cred că ar trebui să își găsească ambiția să încerce ceva nou și să exploreze idei prin care nu doar că se pot dezvolta ele ca persoane, dar pot să ajute și pe cei din jur. Și eu normal sunt de acord cu fetele și cred că cel mai important e să nu se lasă niciodată descurajate și odată ce au o idee, cred că asta e ce contează cel mai mult. Eu le-aș spune să-și urmeze clar pasiunea și pe lângă asta să nu lase niciodată o oportunitate care le este în cale să treacă pe lângă ei și să o apuce și să muncească pentru ea. Și pentru că am ajuns la final, cum pot ascultătorii să afle sau să sprijine proiectul vostru? Odată cu lansarea aplicației, plănuim să ne creăm și conturi pe rețelele de socializare pentru a fi mai apropiați de utilizatorii noștri. Dar până atunci ar putea urmări rezultatele semifinalelor Technovation și pot să distribui informația, să vorbească cu cât mai mulți oameni și să le spună de povestea noastră și de aplicația noastră. Vă mulțumesc tare mult, fetelor, că ați participat la acest podcast. Mă bucur tare mult că v-am cunoscut și vă doresc mult succes în realizarea proiectului vostru. De asemenea, vă felicit pentru toată munca pe care ați făcut-o voi în cadrul competiției Technovation Girls. Mulțumim și noi că ne-ai invitat!